Bun venit tuturor! Mă bucur să vă revăd și vă mulțumesc că sunteți alături de acest canal. Astăzi, vă propun să explorăm o perspectivă interesantă, imaginea României și a românilor văzută de vecinii noștri din țările învecinate. Acest articol este scris de un distins istoric și conține părerea lui personală, dar și mare adevăr. Așadar, vă invit să urmăriți acest videoclip până la final și să lăsați comentarii pentru a împărtăși părerile voastre. Este important să ne înțelegem mai bine unii pe alții și să construim un dialog deschis și constructiv între comunitățile noastre. Sunteți un popor imbecil de tolerant. Dacă vine dușmanul și îți cere pământ, dă puțin de la tine, numai să iasă. Și dacă mai vrea, mai dă-i puțin, dar dacă vrea să-ți ia tot și să îți ia și familia, atunci îți iese sabia creștină din teacă, spune Maria Sanagoe Basarab. Mă numesc Miodrag Stanojevic, sunt sârb din Vojvodina și profesor de istorie în Novi Sad. Aflându-mă într-o călătorie către Ucraina, am zăbovit 3 zile în urbea dumneavoastră, bucurându-mă de ospitalitatea unui vechi prieten și a familiei sale. Menționez că vorbesc fluent limba română deoarece am copilărit într-un sat mixt vlahosârbesc. Știind că sunt profesor de istorie și bun cunoscător al revizionismului unguresc, anfitrionul meu mi-a arătat articolul Afront adus românilor pe bani europeni, apărut în ziarul dumneavoastră. Totodată mi-a relatat câteva evenimente recente de acest gen, fenomenul Xibi Barna, un degenerat care își permite să dea foc în centrul României unei păpuși reprezentând un erou național al românilor, Avram Iancu, autoritățile române ignorând acest gest. Vă propun un exercițiu de imaginație. Ce s-ar fi întâmplat dacă un român ar fi dat foc la Budapesta unei păpuși reprezentând pe Cosud la jos un turist german ar fi incendiat la Tel Aviv o păpușă reprezentând pe David Ben Gurion, primul premier al Israelului, sau pe Golda Meir, de asemenea premier al Israelului? Un ungur din Vojvodina ar fi incendiat la Novi Sad o păpușă reprezentând pe Milos Obilic, eroul național al sârbilor de la Kosovo-Polje. Sau să analizăm meciul Steaua-Ujepest de acum 3 ani, când, la intrarea în România, suporterii unguri aflați în tren au afișat Transilvania aparține Ungariei, iar pe stadionul Steaua din București au afișat românii țigani. Să mutăm scenariul în altă parte, ce s-ar fi întâmplat dacă Ujepest ar fi jucat la Beograd cu Partizan sau Steaua Roșie? Oare ar fi avut curajul ungurii să afișeze mesajele sârbii țigani sau Vojvodina aparține Ungariei? Nu ar fi îndrăznit, iar dacă ar fi fost atât de tâmpit să o facă, în aceeași seară ar fi cinat în infern. De ce își permit asta în România? De ce nu își permit același lucru în celelalte țări unde au minorități maghiare și revendicări revizioniste, adică Slovacia, Serbia, Ucraina? Simplu, pentru că ei știu că românii sunt un popor pașnic, binevoitor și primitor și, completez eu, un popor imbecil de tolerant. Totodată ei știu că slavii din Slovacia, Serbia, Ucraina nu sunt așa și nu își permit. Afirm cu tărie că nu există nicăieri, în lumea civilizată, o țară care să acorde atâtea drepturi unei minorități alogene cum acordă România minorității maghiare. Și totuși nu vor fi mulțumiți niciodată, sâcâindu-vă perpetuum, ca un țânțar în miezul nopții, cu aceeași pretenție imbecilă, autonomie. Tupeul lor se manifestă și prin faptul că ei consideră că pretenția lor de autonomie teritorială în România e similară cu cea a catalanilor din Spania, ignorând cu bună știință marea diferență: catalanii sunt băștinași în Spania, pe când maghiarii sunt alogeni asiatici în România. Gazda mea mi-a spus că, pe lângă valahii puturoși, maghiarii vă mai numesc și mămăligari. Își permit asta în țara voastră. Sunt derutat și confuz, neputând înțelege cum este posibil să nu existe în rândurile poporului român pașnic, binevoitor și primitiv un profesor de istorie altruist care să explice ungurilor ABC-ul istoriei lor efemere. În anul 700 sunt menționați în cronicile coreene ca fiind niște nomazi primitivi care jefuiau prin nordul Coreei și estul Chinei. În 896, 7 triburi maghiare și 3 triburi de turci cazari, fugărite din stepele Asiei de către pecenegii, se stabilesc în Panonia, locuită atunci de slavii, valahii, avari, germanici, în total 225. 000 de nomazi sub conducerea lui Arpad. Prima lor preocupare după stabilirea în Panonia a fost jaful este logic. Incursiunile lor sângeroase s-au desfășurat în toată Europa, ajungând până în Spania, până când Oton I cel Mare i-a umilit la Lefeld în 955. Ștefan cel Sfânt în anul 997 până 1038 unifică triburile ungurești și îi creștinează.
Totodată începe și procesul de maghiarizare agresivă a populațiilor din jur, germanici, valahii, slavii, acest proces fiind de fapt esența strategiei de supraviețuire a acestui mic popor migrator asiatic în Europa. Personalitățile proeminente ale istoriei lor nu au fost unguri. Matei Corvin a fost român, Petor Sandor sau Petrovici Alexandar a fost sârb, părinții lui nu cunoșteau limba maghiară, Kossuth Lajos, slovac, ca și majoritatea regilor Ungariei. În 1910, un istoric maghiar recunoaște că doar 10% din unguri sunt urmașii celor 7 triburi maghiare stabilite în Europa în 896, restul fiind populații maghiarizate de-a lungul timpului, valahii germanici slavii. De fapt, cum ar putea un ungur blond din zilele noastre să fie urmașul cetelor mongoloide venite în Europa în secolul al IX-lea? Ceea ce trebuie accentuat este faptul că începând de la Ștefan cel Sfânt și până la dispariția regatului ungar, în 1526, Transilvania nu a făcut parte niciodată din regatul ungar, fiind întotdeauna voievodat autonom. Înfrângerea de la Mohacs din 1526 în fața turcilor și cucerirea capitalei Buda în 1541 are ca urmare dispariția de pe harta Europei a regatului ungar. Partea occidentală a Ungariei este anexată de Imperiul Habsburgic, iar restul, inclusiv Buda, devine pașalăce turcesc. Transilvania rămâne principat independent sub suzeranitate otomană. După respingerea asediului otoman asupra Vienei anul 1683, Imperiul Habsburgic ocupă teritoriul fostului regat ungar și Transilvania, anexiuni recunoscute prin tratatul de la Karlowitz 1699. În 1849 Kossuth Lajos proclamă Ungaria stat independent, dar intervenția habsburgică și țaristă înăbușea această pretenție. În urma pactului dualist din 1867, Ungaria devine regat în cadrul Imperiului Habsburgic numit din acel moment Imperiul Austro-Ungar, având Constituție proprie și o oarecare autonomie. În 1918, în urma înfrângerii din primul război mondial, Imperiul Austro-Ungar se destramă, Ungaria devine stat independent, iar Transilvania alege să se unească cu România. Trebuie să subliniez imbecilitatea revizioniștilor unguri. Cum pot susține că Transilvania a aparținut Ungariei 1000 de ani, când regatul Ungariei a dispărut din 1541 până în 1867, perioadă în care a fost pașalăce sau provincie habsburgică, în timp ce Transilvania a fost voievodat autonom de la Ștefan cel Sfânt din anii 997, 1038 până în 1699 când devine provincie austriacă, ca și Ungaria de altfel. Deci Transilvania și-a pierdut independența în 1699 și a aparținut până în 1918 Imperiului Habsburgic, nici de cum Ungariei, care din 1526 până în 1867 nu a existat. În 1940, în urma dictatului de la Viena, o parte a Transilvaniei este cedată pentru prima dată în istorie Ungariei. Până în 1944, când revine României, ce fac ungurii în Transilvania? Ce știu mai bine, ucid valahii și evrei, considerați rase inferioare. Gena lor asiatică i-a ajutat pe unguri să devină cei mai zeloși executanți ai teoriilor rasiale naziste, golind, practic, Transilvania de evrei. Nu mai vreau să continui cu ce s-a întâmplat de nenumărate ori cu cimitirul eroilor romani din Valea Uzului, este inadmisibil. În perioada 1940-1944, timp în care Transilvania a aparținut Ungariei, populația evreiască de aici a scăzut cu 90%, marea majoritate fiind trimisă de către autoritățile maghiare către lagărele de exterminare naziste. La fel s-au purtat și în Serbia, odată cu invadarea, alături de germani, a Iugoslaviei, în 1941. În încheiere, ca să sintetizez relația dintre băștinașii valahii și alogenii unguri, îngădui un scenariu, un ungur pribiac bate la ușa unui valah. Acesta, ospitalier, îl primește în casă. Îi întinde masa, oferindu-i ce are mai bun în cămară. Ungurul, în timp ce se ospătează, pune ochii pe nevasta valahului, frumoasă, bineînțeles, considerând că ar fi normal ca, după ospăț, valahul să îi ofere și un desert, adică nevasta. Indignat de faptul că, după ce s-a săturat, valahul nu-i oferă și nevasta, ungurul îi trage o palmă zdravănă valahului și încă una. Înainte ca mămăligarul să se dezmeticească, ungurul fuge pe uliță strigând din toți rărunchii, săriți, oameni buni, că mă omoară valahul, sunt o victimă. Așa că, valahilor, fiți înțelegători și dați-le și nevasta, dar vă avertizez că nu le va ajunge.
Următoarea lor dorință va fi casa voastră. Vă mulțumesc pentru vizionare! Dacă v-a plăcut acest videoclip și doriți să aflați mai multe, vă încurajez să vă abonați la canal, să apăsați like și să distribuiți conținutul nostru. Sprijinul vostru contează enorm și ne ajută să creștem și să aducem subiecte interesante în fața unui public mai larg. Aștept cu nerăbdare să vă am alături și în viitoarele noastre videoclipuri. Mulțumesc și să aveți o zi minunată!